Da, vă mulțumim că ați acceptat invitația noastră la un nou webinar. Ne pregătim de începutul toamnei și vrem să intrăm puțin tăla așa direct în subiectele cele mai fierbinți. Avem un subiect chiar foarte fierbint, aș putea spune, și bineînțeles îl avem alături de noi pe Valentin. Bună seara! Da, am început toamna. Nu știu dacă primăvara sau toamna se numără bobocii, nu mai știu care este expresia, dar eu am rămas așa de la școală cu obiceiul ca toamna să-mi intru cumva în ritm, să încep să-mi stabilesc obiective, să stabilesc lucruri pe care vreau să le fac până la sfârșitul anului. Și 1 septembrie pentru mine e un trigger. Ok, gata, s-a terminat, a fost frumos vacanța, acum mă entuziasmează faptul că am lucru de făcut, nu știu cum este pentru voi, dar sperăm că acest, fie că încă sunteți în vacanță, fie că v-ați reîntors în activitate, acest webinar să vă ajute și să aducă un plus pentru voi pe partea financiară și nu numai. Așa că să începem. Numele meu este Dan Sulica, după cum probabil că știți, mă ocup cu investiții de vreo 18 ani. Cu educație financiară am realizat blogul ideișibani.ro din dorința de a veni în sprijinul celor care doresc și ei să-și îmbunătățească finanțele personale și doresc să facă investiții. De ce am vrea să facem investiții? O să vedem imediat ce motive principale avem și cât de puternice sunt ele cu adevărat. Nu vreau să insist prea mult în sensul ăsta. Vreau doar să vă spun că aceste lucruri pe mine mă pasionează. Aș putea să zic un hobby. În ultimii ani mi-am transformat acest hobby în profesie full-time, în ocupație full-time. Sunt și consultant pentru cei care doresc să afle mai multe soluții personalizate în funcție de situația lor particulară și, de ce nu, organizez astfel de întâlniri tocmai din dorința de a comunica câte ceva din ce am învățat eu în acești ani care au trecut și ceea ce învăț în permanență, pentru că știți cum se spune, momentul în care încetăm să învățăm, este momentul în care plecăm dincolo, deci ne dorim să nu se întâmple prea curând. Da, corect. Ăla e momentul în care nu mai înveți, nu mai ai planuri de viitor, cam atunci începe declinul. Până la momentul respectiv încă suntem plini de viață și nu ne putem considera bătrâni, indiferent că avem 80, 90 de ani, 95 de ani și așa mai departe. Bun, să vă spun două cuvinte și despre mine, două, trei cuvinte. După cum poate știți, numele meu este Valentin Edelcu. Ca profesie de bază sunt consultant fiscal, deci consultant în taxe și impozite. Ca profesie actuală sunt coach financiar și de business și blogger pe știința banilor. După o experiență de 11 ani în corporații, timp în care am lucrat în departamentul financiar al celor corporații, inclusiv în jur de 5 ani de management, am ales să mă dedic proiectului meu, știința banilor, prin care scopul meu este să ajut 100.000 de români să atingă independența financiară. Proiectul este pornit undeva acum 2 ani și jumătate, a crescut foarte frumos în ultimul timp și îmi doresc să-l aduc la nivelul pe care mi l-am stabilit și bucuria mea cea mai mare este să văd că vin din ce în ce mai mulți oameni și își doresc să investească și să-și trească prosperitatea pe termen lung. Cumva în România nivelul de educație financiară este foarte, foarte jos. Nu cred că există multe domenii unde să fim atât de în urmă față de restul lumii, nici măcar nu vorbim de Uniunea Europeană, adică să avem 65.000 de investitori activi pe bursă din 19 milioane, e ceva
inacceptabil, jenant din punctul meu de vedere, și în același timp să avem o căruță de depozite bancare care aduc 1% și care practic îi îmbogățesc pe alții și pe noi ne sărăcesc, după cum vom vedea în 3 minuțele. Deci românii economisesc nu foarte mult și ceea ce economisesc, economisesc mai mult spre sărăcie decât spre bogăție. Și la antreprenoriat stăm foarte prost, un număr foarte mic de antreprenori la 1000 de locuitori. Deci e mult de lucru aici și este credința mea profundă că educația financiară vine nu doar să te învețe să, nu știu, faci mai mulți bani sau să economisești mai mulți bani sau să investești, ci vine cumva să-ți creeze și un mindset, un stil de viață prin care tu devii autonom și orientat spre soluții și spre a-ți îndeplini obiectivele și dorințele. Asta în total opoziție cu o mentalitate de victimă și de a ne plânge și de a ne revolta ca niște copii mici că lucrurile nu merg bine. Nu, ne-am revoltat cât am fost copii mici, rebeli. Acum suntem adulți și este datoria noastră să punem mâna pe carte și să punem osul la treabă și să ne creăm o viață frumoasă așa cum ne dorim și cum merită. Și cu această mică introducere, și apropo, sunt investitor activ pe piețele de capital de mai bine de 14 ani. Așa, ca o mică introducere. Bun. Hai să intrăm în subiect. Bun. Acest webinar este, ca și ultimele noastre webinarii, legat tot de investiții, că investițiile sunt cheia prosperității. Și din punctul nostru de vedere, este obligatoriu să investești pentru a atinge o prosperitate pe termen lung. A investi nu înseamnă doar a face antreprenoriat, a investi nu înseamnă doar a pune bani deoparte, a investi nu înseamnă doar a cumpăra produse financiare puse deoparte pentru tine, doar pentru că sunt facile. Da, metodele astea sunt și ele bune, de ceva, dar trebuie să fim foarte bine înțeleși că a investi înseamnă a lua rodul muncii tale, fie că vine din antreprenoriat sau din freelancing sau din salariu sau din pensie sau din whatever, și ai pune într-un activ, într-un sistem deja creat sau creat de tine, care să-ți aducă venit pasiv, venit pentru care nu mai trebuie tu să muncești în mod activ. O mare greșeală pe care o fac românii și nu doar românii, este că deși au un obicei bun, acela de a economisi, din frică, din comoditate, comoditatea de a învăța lucruri noi sau din obișnuință, nu reușesc să plaseze acești bani în active care se producă venit pasiv, ci îi țin la bancă. Dacă ne uităm acum la depozitele bancare, vedem că dobânzile pe care le întorc aceste depozite bancare sunt undeva, nu știu, până în 1% sau cel mult 2 și ceva la sută, în condițiile în care inflația din România este pe la 4%. Acești 4% înseamnă pierderea de valoare a banilor an de an. Noi ținând banii la bancă cu 1%, noi pierdem practic 3% în fiecare an doar pentru că n-am știut ce să facem cu ei. În același timp, și ăia 1% sunt impozitați, culmea. Adică după ce că pierdem bani, mai ne ia și statul cu o parte din bani. Este ceea ce numesc eu economisire înspre sărăcie. Da, punem bani deoparte și timpul o să lucreze în favoarea noastră, așa cum se întâmplă prin procesul de dobândă compusă, timpul lucrează în defavoarea noastră. Și atunci, cum putem noi să trăim o viață frumoasă și împlinită și să ne relaxăm la plajă în timp ce activele noastre produc bani, când de fapt noi, în loc să avem active, avem
pasive. Da? Inflația îți mănâncă mai mult decât produce depozitul respectiv bancar. Deci cumva chiar suntem într-o cursă a șobolanului, o cursă în care noi trebuie să alergăm pe rotiță tot timpul doar ca să ținem pas cu nevoile noastre fiziologice și de bază și cu inflația care mănâncă tot timpul din cașcavalul pe care noi am reușit cu greu să-l acumulăm. Da, și asta e culmea, adică tu acumulezi din ce în ce mai mult, tu de fapt ai mai mulți bani pe hârtie, dar în realitate ești din ce în ce mai sărac. Ceea ce este ridicol dacă stai să te gândești, știi? Exact. Cu cât trece mai mult timp, tu ai impresia că faci o chestie foarte interesantă și de fapt ești din ce în ce mai sărac, pentru că suma ta este în permanență micșorată cu mai mult decât tu strângi. Adică ai o putere de cumpărare mult mai mică. Mai mică și culmea e că inflația este și, are și efectul de dobândă compusă, nu, Dan? Adică exact, bineînțeles, că pierzi 4% din 4% din 4% și tot exact, așa. Exact, adică e chiar timpul lucrează în defavoarea ta, ceea ce nu e deloc plăcut. Mai ales dacă ai și tu, ca orice om, dorința de a te dedica poate și altor lucruri decât celor profesionale. Orice om la un moment dat simte nevoia să se dedice mai mult relațiilor, poate, sau hobby-urilor decât profesiei. Cumva profesia are rolul de a te atrage în focusul ei foarte mult în prima parte a vieții, mă rog, până pe la 35 de ani, să zic. După 35 de ani, deja relațiile sau lucrurile care sunt cu adevărat importante pentru tine ajung mai importante pentru calitatea vieții tale. Bun. Apropo de cartea lui Bodo Schäfer, Drumul către libertate financiară, da? O carte pe care am apreciat-o și am și recomandat-o pe blog, mi-a rămas în minte un lucru foarte interesant, o idee pe care cumva o intuiam, care spune că și dacă ești antreprenor, nu ar trebui să-ți reinvestești tot profitul fiecare an în business-ul tău, să-l crești. Și să-ți reinvestești jumătate din profit și jumătate să-l investești pentru venituri pasive. Adică eu cred că și antreprenoriatul poate să devină la un moment dat tot o cursă a șobolanului în care tu tot bagi bani și scoți și pe aia pe care îi scoți iar îi bagi în business și tot așa. Și Doamne ferește, la un moment dat poate să prăbușească toată coșmelia, toată căsuța pe care ți-ai construit-o, toată construcția și tu nu ai rămas cu nimic pe lângă. Așa, dacă tu iei jumate din profit și reinvestești pentru venit pasiv, se dărâmă construcția, Doamne ferește, tu oricum rămâi cu sursele de venit pasiv și cu activele tale în siguranță. Din acest punct de vedere, este credința mea profundă și a mea și a lui Dan că prosperitatea pe termen lung se construiește prin investiții. Nu prin a aștepta, nu știu, pensia de la stat, ajutorul copiilor sau să dăm lovitură cu nu știu ce business care să ne transforme iubit în multimiliardari și repede, dacă se poate. Sau să apară următoarea monedă, altcoin, cea mai nouă, cea mai bună, o luăm la 0,1 dolari și să crească la 100 sau la 7.000 câte bitcoin sau alte. Astea sunt cumva povești. Bun, hai să vorbim un pic despre investițiile active și investițiile pasive. Este o chestie la care ne-am gândit noi din start, când am zis, domnule, cheia succesului în investiții, da? E clar că trebuie să facem investiții, că dacă nu facem, murim de foame. Deci este foarte simplu. Dacă nu ne manageriem finanțele deștept și nu reușim ceva să economisim, este cu atât mai trist. Dacă economisim, nu este suficient. Da? Bun. Deci ajungem la investiții fără să vrem. Bun. În popor sunt 15.000 de
credințe, de teorii și așa mai departe. Dom'le, investițiile sunt pentru oameni bogați, pentru oameni care știu de desubturi, sunt foarte complicate, ai nevoie de bani mulți și așa mai departe. Multe din aceste credințe sunt extrem de false și chiar nu se aplică. Cum am putea noi aici să vorbim așa foarte, foarte pe scurt despre adevărata cheie a succesului în investiții? Și ne-am venit la două chestii. Dom'le, ca să ai cu adevărat succes în investiții, trebuie să știi care sunt investițiile cele mai sigure, mai rentabile și mai ușor de făcut. Pasul 1. Și pasul 2, să știi cum se construiesc ele. Asta este motivul pentru care vorbim de investiții pasive și vorbim despre diversificare. Da? Fără aceste elemente, doar un noroc ne poate face să fim profitabili în investiții și norocul, după cum știți, funcționează de câteva ori, dar nu funcționează la infinit. Și cu siguranță nu funcționează pe termen lung. Dacă vrem să ne clădim prosperitatea noastră și a familiei și a copiilor pe noroc, am o veste tristă pentru noi, nu funcționează. Simplu. Bun. Și atunci cu ce ar fi bine să începem? Păi să ne dăm seama că există două tipuri de investiții. Investiții active și investiții pasive. Investițiile active sunt alea pe care le știe toată lumea. Zice, păi să joci la bursă, da? Nu este aia o investiție activă să joci la bursă. Să faci speculații în piața Forex sau pe criptomonede. Nu. Când spunem investiții active, ne referim la o persoană care urmărește piețele de capital, urmărește știrile, urmărește evenimente macroeconomice importante, este informat, cheltuie din punctul ăsta de vedere timp. Cât timp? Păi în fiecare zi. Poate un sfert de oră într-o zi, poate jumătate de oră, poate o oră, poate două ore. Da? Urmărește instrumente la modul particular. Nu neapărat acțiuni. Poți să urmărești obligațiuni. Cei care sunt mai informați știu că în vara asta a avut loc o emisiune de obligațiuni foarte interesantă a companiei Bitnet, companie de IT. Unii dintre noi am și subscris la această emisiune. Deci sunt multe lucruri. Alții urmăresc prețul metalelor prețioase, prețurile mărfurilor, evoluția pieței valutare. Nu? Cine nu urmărește evoluția pieței valutare? Cine n-are habar cam cât este un euro acum? Da? O să zică cineva euro e 4 lei sau e 3 lei? Nu cred. Cam știm lucrurile astea. Ei, un investitor activ urmărește toate chestiile astea, grafice, raportări financiare și așa mai departe. Și este foarte ok. Un investitor pasiv urmărește mult mai puțin, urmărește doar la modul general, urmărește, cheltuie mai puțin timp, mai puțin energie pentru aceste lucruri. Bun. Funcționează aceste investiții? Da, funcționează. Care? Păi și unele și celelalte. Este cam ca și cum ne-ar întreba cineva, domnule, aș putea să învăț să conduc mașina? Bineînțeles că ai putea să conduci mașina. Aha. Dar aș putea să devin pilot de Formula 1? Ai putea să devii și pilot de Formula 1, sigur că da. Ar trebui să faci, dar ca să conduci mașina, ce ar trebui să faci? Păi să faci școala de șofer, să înveți teorie, să citești legislația, să faci niște ore de practică cu un instructor. Cam cât durează? Păi câteva săptămâni, poate două, trei luni și după aia dacă îți vezi de treaba ta, poți să-ți iei carnetul de conducere. Dar să devii pilot de Formula 1, cât durează? Păi trebuie să faci acolo cursuri și practică și așa mai departe. Poți să începi întâi pe circuite mai puțin complicate, există mai multe clase și așa mai departe și poate dacă e suficient de bun o să ajungi pilot de teste într-o echipă de Formula 1. De ce nu? Există români care sunt piloți extrem de bine cotați în campionatele internaționale de automobilism. Da? Care sunt șansele pentru un om obișnuit să ajungă conducător auto? Păi câți conducători auto sunt în România? 1 milion? 2 milioane? Sunt foarte mulți, nu? Nu e chiar așa greu să devii conducător auto.
Care sunt șansele pentru un român mediu să ajungă pilot de Formula 1? Este totuși mult, mult mai greu. La fel se întâmplă și cu investițiile active. Poți face investiții active de succes? Bineînțeles că poți face. Poți face și trading, poți face și speculații. Câți trader profesioniști de succes există în lume? Nu știu, câteva sute, poate câteva mii. Ești pregătit să devii unul dintre ei? Există tot felul de cursuri. Oamenii zic, domnule, am fost la un curs de 2 săptămâni, la un curs de trading și am învățat să fac trading și speculații. O, bune, deci tu chiar crezi că în 2 săptămâni, acum tu poți să trăiești full time, să asiguri veniturile tale, ale familiei tale, din a face trading, da? Unu, ori ești un talent născut și atunci, sincer, te invidiez. Doi, ori îți faci iluzii, pentru că chestia asta nu o să se întâmple. Păi, Dan, care era, cât era procentul? Era un text sub... Da, sunt brokeri de instrumente derivate care mai nou sunt obligați să afișeze procentele și undeva în jur de 80% din cei care tranzacționează instrumente derivate sunt cei care pierd bani. În piața Forex își cunoaște așa în popor că undeva pe la 90-95% pierd bani din cei care speculează, da? Trader, day trader. Sigur, există și unii care fac bani, nicio problemă, la fel cum există unii care sunt piloți de Formula 1, la fel cum există unii care s-au dus pe lună. Nu da, credeți că ea sunt niște supra... Nu mă gândesc pe restul de la 80 și ceva, 90 și ceva la 100, restul de 10-15% câștigă. Sunt ori foarte, au făcut o tranzacție două, ori câștiguri foarte mici, ori mai pe zero și nu știu. Exact. Unul, cei care câștigă regulat, cum spui, sunt câteva procente. Foarte, foarte. 2% și sunt de obicei dedicați. Adică asta fac, asta e profesia lor de bază, au softuri, au ani de zile, durează, nu știu, 2 ani de zile de antrenament ca să începi să produci profituri constante. Și adică durează de pe mult mai mult. Freelancing, da? Acolo. Exact. La fel se întâmplă și cu investițiile active. Ce înseamnă? Să cumperi jos și să vinzi sus. Toată lumea știe că trebuie să ai ponturi, că trebuie să ai... Nu așa funcționează lucrurile cu ponturi, cu inspirații, cu flair. Este vorba de știință, este vorba de educație, este vorba de practică, este vorba de training și așa mai departe. Poți să devii un investitor activ? Sigur că poți să devii. Merită să devii un investitor activ? Nu știu, s-ar putea să ai și tu o profesie, s-ar putea să ai o altă pasiune, s-ar putea să nu dorești să investești atât de mult timp, energie și bani, bineînțeles, ca să înveți să devii un investitor activ. Nu? S-ar putea pur și simplu să nu-ți placă chestia asta. Dar ca investitor pasiv, tu trebuie să știi ce faci acolo. Exact. Și atunci ce șansă îți oferă lumea asta superbă a investițiilor? Îți oferă șansa de a deveni investitor pasiv. Ce este un investitor pasiv? Este o persoană care habar n-are de nimic? Nu. Nici vorbă. Este o persoană care cunoaște bazele, principiile, cunoaște cum funcționează lucrurile, mai ales se cunoaște pe sine însuși și știe ce îi se potrivește și ce nu îi se potrivește. Este exact ca o persoană care face sport. Da? Există printre noi persoane care sunt ok, ca să nu zic buni, la vreun sport, care practică vreun sport, sunt convins că există. Există printre noi persoane care sunt buni la toate sporturile? Nu, am mari îndoiel că există așa ceva, da? Valentin se pricepe la așa, într-adevăr este un sport extrem de ofertant. Bun, și atunci... Ce șansa are investitorul pasiv? Investitorul pasiv are șansa de a depune mult mai puțin efort, dar totuși depune un anumit efort, mult mai puțin timp, mult mai puțină energie în fiecare zi și în felul acesta totuși să acumuleze cunoștințele necesare pentru a se descurca foarte bine. Este exact acel care conduce un autoturism. Da? Sunt milioane de oameni în România care conduc autoturism și cea mai mare parte a lor o fac într-un mod
Ok, rezonabil. Pleacă din punctul A și ajungă în punctul B la destinație. Astea sunt și investițiile pasive. Investițiile pasive sunt cele pentru care nu-i nevoie să-ți petreci o oră pe zi. Este suficient să-ți petreci o oră pe săptămână. Există multe instrumente la care este suficient să-ți petreci o oră pe lună sau două ore pe lună ca să înțelegi ce se întâmplă acolo și va fi suficient ca să ai succes pe termen lung. O analiză ne arată că investițiile pasive în bursa de acțiune americană sunt cele mai sigure, cele mai simple și cele mai profitabile dintre toate tipurile de investiții pe bursă. De ce sunt simple? Pentru că tot ce ai de făcut ai este să cumperi un indice bursier care globează întreaga bursă americană. Fie că vorbim de indicele Dow Jones, 30 de companii, fie că vorbim de indicele S&P 500, 500 de companii. Deci, cumpărăm un singur instrument și avem întreaga bursă în portofoliu. Este foarte, foarte simplu. Da? De ce este această metodă sigură? Sigură în ghilimele, bineînțeles. Pentru că în ultimii 100 de ani, bursa americană a crescut în medie cu circa 10% pe an. Dacă în următoarea 100 de ani nu se schimbă paradigma lumii în care trăim dramatic, drastic, este posibil ca indicele acestea americane să performeze asemănător. Poate nu o să fie cu 10, o să fie cu 9%, poate o să fie 11%. Da? De ce este această metodă cea mai profitabilă? Pentru că 95% din investițiile active făcute de profesioniști în bursa americană sunt pierzătoare. Obțin rezultate mai slabe decât evoluția indicelui S&P 500. Da? V-am dat un simplu exemplu. Aceasta este o investiție pasivă și se dovedește a fi mult mai bună decât 95% din investițiile active. Da? Și atunci vă întreb, ce vă doriți? Vă doriți să fiți un investitor activ? Foarte bine, jos pălăria, numai că trebuie să vă informați, trebuie să faceți training și așa mai departe. Vă doriți să fiți un investitor pasiv? Din nou, felicitări, pentru că este mult mai simplu și mult mai ușor. Da, trebuie să învățăm despre instrumente. Da, trebuie să învățăm cum să le vehiculăm, cum funcționează ele și cum putem noi să le avem în portofoliu și să le manipulăm. Însă, dincolo de acest lucru, sunt milioane de investitori pasivi în întreaga lume care nu cunosc detalii sofisticate. Unii dintre ei nici măcar nu citesc raportările financiare. De ce aș citi raportările financiare de la 500 de companii americane, Doamne ferește, pe bune acum, când eu investesc deodată în 500 astfel de companii? Pot să investesc în 1600 de companii din întreaga lume. Este un indice MSCI World, se numește. Există fonduri de investiții pe acest indice și atunci investești automat în întreaga lume. Dar astea nu sunt decât niște exemple. Toate acestea sunt investiții pasive și funcționează. Funcționează de zeci și zeci de ani și dacă lumea nu se va schimba radical, vor funcționa încă zeci și zeci de ani. Investițiile pasive sunt mult mai simple și din multe puncte de vedere sunt mai sigure decât cele active și funcționează. Ăsta este adevărul. Dacă avem întrebări... Apropo de chestia asta, există un principiu, se numește principiul lui Pareto. Principiul lui... Auzi cineva de principiul lui Pareto? Nu. Mai ales Valentin, coach și trainer, nici n-a auzit de așa ceva. Ok. Exact, Marcel, ăsta e 80-20. Zice foarte simplu, zice, dom'le, 80% din rezultatele noastre pozitive, adică mult, sunt realizate prin 20% din eforturi. Atâta. Restul de eforturile noastre, 80% din eforturi, sunt ori pierdere de vreme, ori duc doar la 20% din rezultat. Da? La fel se întâmplă și cu investițiile pasive. Dacă vrem să facem un
pachet și să vedem. Să zicem că avem niște speculații, niște trading, avem niște investiții active și avem investiții pasive. Pe termen lung vom vedea că investițiile pasive vor da 80% din rezultatele noastre. De ce? Pentru că ai șanse de a greși foarte, foarte mici. Odată ce ai înțeles cum să le pui la punct, ai șanse foarte mici de a greși, șanse de a avea rezultate foarte bune pe termen mult, pe termen lung sunt mari. Da? Investițiile active, bineînțeles că ne țin în priză, ne dau senzația asta de a ne afla în treabă, de a fi în priză, însă, din păcate, pe termen lung vom vedea că ne aduc și plusuri, dar ne aduc și minus. Și ăsta este motivul pentru care investițiile și investițiile se supun principiului lui Pareto și cu cât ne concentrăm mai mult pe investiții pasive, cu atât vom avea mai puțin timp dedicat, mai puțină energie, mai puțin bani, că vom pierde mai puțin bani și, bineînțeles, mai multe rezultate pozitive. Ok. Bun, dacă sunt întrebări legate de investiții active și pasive. Să știți că eu am fost ani de zile investitor activ. Da? Adică citeam raportările, încercam să prind minime, maxime, să fac trading sau investiții pe termen scurt și încă mai fac și acum, adică nu e problemă. Investiții pasive. Acum fac în general investiții pasive, însă mai fac și investiții active. De ce? Pentru că poți să aducă un plus la un moment dat. Când, într-adevăr, încep să înțelegi despre ce e vorba acolo. Da? Adică mai apare un IPO pe investiție activă. O faci și poate în mai puțin de o lună ai scos un 10%. Sau mai apare o ofertă secundară de acțiuni. Sau, uite, cum a fost anul ăsta, era, cel puțin pentru mine, destul de evident că băncile o să performeze foarte bine. Creștea roborul și nu numai că roborul creștea, deci dobânzi mai mari încasate de bănci, dar și economia creștea și creștea creditarea. Și în același timp, neperformantele erau încă jos. Asta a fost o investiție activă, bună. Deci sunt investiții active, diverse emisiuni de obligațiuni, poate pe termen scurt, înainte să listeze, cumperi, vinzi, alegerea unor obligațiuni individuale, de exemplu, pot să fie tot investiții active. Deci sunt și investiții active pe care poți să le faci și să-ți aducă un plus, însă pentru mine ce a funcționat și exact pe principiul Pareto, a funcționat ca investițiile pasive mi-au adus ca volum de profit mai mult decât investițiile active. Cu un timp investit mai mic, mult mai mic. Exact ca principiul lui Pareto, 20% din timp îmi aduce 20% din timp pe care îl aloc investițiilor pasive, îmi aduc 80% din rezultate. Aici vreau să fiu perfect de acord cu Valentin. Și eu fac investiții active. Aș putea să spun că fac și puțin trading și puține speculații. Nu mi-e rușine de parcă ar fi vreun păcat să faci așa ceva. Nu, Doamne ferește. Dar, în primul rând, că eu fac chestia asta full time, este ocupația mea în fiecare zi. Și credeți-mă că pun câteva ore bune în fiecare zi în acest domeniu, pentru că îmi place, nu că mă obligă cineva, și culmea, nici pentru că sunt niște profituri atât de mari încât să se justifice. Nu, nici vorbă. Și iarăși îi dau dreptate lui Valentin și este clară ideea cu principiul lui Pareto în investiții. Rezultatele mele cele mai bune, gen 80%, sunt din investiții pasive, clar, și investițiile active, deși pun în ele mai mult timp și mai multă energie, contribuie mult mai puțin. Undeva, nu știu, 20%, poate chiar sub, da? Și o să mă întreba și de ce continui să fac chestia asta. Păi v-am mai spus, pentru că îmi place, ok, da? E ca și cum ai juca fotbal, dar se întâmplă că
jumătate din cazuri mai mănânci bătaie. Așa și dacă îți place să joci fotbal, care e problema? Îți place și din când în când îți aduce un plus. Exact, nu e că ești bătut în permanență și că bătăilor ești cel mai prost. Nu, îți aduce un plus. Nu îți aduce un plus atât de mare proporțional cu efortul băgat. Da, îți aduce un plus. Îți aduce un plus. Dar noi avem și mulți ani de... Exact. Și după 15 ani, știți cum e, parcă te-ai cam prins așa, te-ai cam prins, merge, da. Cam merge și nu mai cazi așa chiar în orice plasă pe care ți-o oferă unul, mamă, ce chestie tare, știi? Adică urmărești piața, vezi cum reacționează, vezi volumele, vezi graficele, vezi declarațiile politice, știi că ai mai văzut furtune politice încă vreo 300 în 14 ani. Și știi că pică, știi că își revin după, te uiți tu la cine a zis chestia aia, cum a fost. Eu am făcut, de exemplu, o speculație când a fost toate declarațiile alea cu pensiile de la pilonul 2. Mă rog, am analizat și mi s-a părut că nu o să fie serioși și nu o să le taie și nu le-au tăiat până la urmă. Și am făcut atunci o speculație. Dar nu vă gândiți că mi-am scos eu banii din indicele MSCI World și din companiile astea de plătitoare de dividende din BET ca să mă duc eu pe o speculație punctuală atunci. Nu, aia sunt ce am construit și construiesc pe termen lung și sunt sursă de cash și de creștere și restul sunt un extra venit, un extra profit sau pierdere, depinde. Bun, am o întrebare aici foarte, înainte să merg înainte, o întrebare foarte, foarte bună, dar care sună cam așa. În cazul unui nou crac financiar care se preconizează în viitor apropiat, ce se întâmplă cu investițiile pasive? Păi, în primul rând, cine preconizează un nou crac financiar în viitor apropiat? Că el se preconizează de când sunt eu pe piețe, de fiecare dată că vine la anul. Da, deci s-a preconizat în 2011-2012 cu criza datoriilor suverane, da? Grecia, țările PIGS, dacă mai știți voi, Portugalia, Irlanda, Italia și așa mai departe. După aia s-a mai preconizat prin 2016, când a fost cel mai prost ianuarie din istoria burselor, sau ceva de genul ăsta în vedere. S-a mai preconizat și prin 2017, se mai preconizează și prin 2018 și până în 2019 și 20 și tot timpul se preconizează câte ceva. Adevărul este că au fost, dacă mă luam după se preconizează un nou crac financiar, eu din 2011 nu mai eram în după piețe deloc, niciodată. Dacă în fiecare an s-a mai preconizat încă unul. Asta nu înseamnă că nu o să vină o criză la un moment dat. O să vină. Cele mai lungi perioade de bull, adică de piețe crescătoare, au fost și de 15 ani. Noi avem vreo 10. Cele mai scurte au fost de 6 ani. 6-7 ani. Deci am depășit minimum și încă mai avem până la maxim. Nu putem să știm când se va întâmpla. De întâmplat se va întâmpla sigur. Poate chiar, cum zic experții, până în 2020. Dar nu putem să trăim cu această frică, pentru că nu mai facem absolut nimic. Am avut la un moment dat un webinar în care Dan ne-a făcut o simulare ce ar fi însemnat dacă am fi investit exact în 2008, înainte de cădere. Am fi început să investim exact înainte de căderea burselor din 2008 versus dacă am fi... Și continuăm să investim o anumită sumă exactă lunară în fiecare lună. Da. Corect. Sau am fi început să investim exact în perioada de minim, în 2009. Și după 10 ani, diferențele erau absolut nesemnificative. Și o să vă spun și de ce. Cheia este, ne apucăm să investim când? Păi ieri era cea mai bună zi. A doua cea mai bună zi este astăzi. Ne uităm un pic și la ciclu bursier, că suntem totuși într-o piață matură de creștere de câțiva ani, deci ne uităm și la alocare, ne băgăm ca verbecii cu
100% din bani în bursă, ci suntem un pic mai conservatori și începem să alocăm în fiecare lună o sumă constantă. Asta este protecția cea mai bună împotriva volatilității, da? Împotriva unui crah. Păi dacă noi investim în fiecare lună o sumă constantă, înseamnă că o să cumpărăm și mai sus, o să cumpărăm și mai jos. Și câtă vreme noi avem un orizont de timp de 5 ani, 10 ani, 15 ani, nu prea, sigur o să prindem una, două crize în perioada asta. Dar asta nu ne afectează pe noi în investițiile noastre pasive. În orizontul meu de timp nu e 2020 când o să fie crahul, poate. Nu zic că o să fie, dar poate. Orizontul meu de timp, zicem că este 2028, peste 10 ani. Păi până în 2028 sigur o să prind una, două crize. Două, nu știu, dar una sigur 1000%, nu știu. Așa că ce pot să fac? A, să stau cu bănuții la depozite și să cumpăr eu la minim? Păi ce, sunt guru? Nimeni nu poate să facă chestia asta, să cumpere la minim. Ce pot să fac? Că nu știi când e minimul. Dacă ați fi trecut printr-o piață puternic descrescătoare cum e criza, ați înțelege că nu există așa ceva, să cumperi la minim. De ce? Pentru că nu cade așa, a căzut 70% și acum apare un beculeț. Acum cumpără. Nu. Scade un pic, după aia apare că își revine, după 20% și ai că a fost o corecție și aia a fost. Mai intri, după aia te trezești că mai scade cu 30%, tu bagi, începe să crească, când crește iar bagi, că zici că își revine, după aia iar scade și la un moment dat dă Lehman Brothers faliment și se duce în cap. Și atunci îți vine să-ți bați copiii și să-ți iei jucărele și să pleci acasă și vinzi în disperare la minimul minimului și zici că bursa nu e pe tine și așa mai departe. Deci nu e, astea-s povești de adormit copiii. Ce poți să faci? Poți să faci ca alocările tale lunare, le faci, nu știu, 1000, să zicem, 1000 de lei pe lună, da, îi pui în bursă și poți să te gândești, bun, unde sunt pe ciclu bursier? Păi e creștere, că te uiți pe grafic de un an, bet-ul, cred că a avut vreo, de la începutul anului și până astăzi, bet, indicele bursei din România, bet total return, pe care un cât 14%, ceva de genul ăsta, anul ăsta. Te uiți tu pe ultimii 1-2 ani, păi suntem pe creștere, pe atunci păstrez 1000, 1000, 1000. Când se întoarce, piața și vezi că e pe scădere și te uiți pe ultimele 6 luni că tot a fost pe scădere, în loc de 1000 bași 2000 ca să cumperi mai mult ieftin. Îți faci o alocare dinamică în funcție de ciclurile pieței. Deci cam astea ar fi, mă rog, soluțiile. Dar altfel, eu cumpăr la minime, asta e de trading, fix de trading și nu... Da, și cealaltă poveste, eu vând la maxime. Pe bune! Eu vând la maxime. Păi na, care maxime? Vind acum. Cel mai bine! Dom'le, nu vinzi decât când te apropii de pensie și faci o realocare din zona cu risc mai mare în zona cu risc mai mic. Și pe aia o faci de-a lungul unor ani de zile, nu de-a lungul unor săptămâni, așa deodată te-ai hotărât, îmi lichidez acțiunile, trec în obligațiuni și titluri de stat, așa pe bune. Și după aia, când ești încă în viața activă, cumperi, lunar, săptămânal, cum vrei tu. Dar n-ai motive să vinzi. De ce să vinzi? Știi tu ceva sau? Îți faci o alocare deșteaptă, uite că vorbim de diversificare, da? Și o pui în practică. Exact. Da, mai citeam pe aici întrebările foarte multe. Da, Berkshire Hathaway a avut în jur de 18% randament. 20 chiar, da. Nu știu câți ani, adevăr. Dar și acolo e o investiție pasivă. Ți-ai ales compania, nu o să bași toți banii în Berkshire Hathaway, mai au Warren Buffett. Da, și mai ales pentru că... De ce nu poți să bagi toți banii? Pentru că Berkshire Hathaway ține mai ales de numele lui Warren Buffett, structura lui Warren Buffett și a lui Charlie Munger, colegul lui, da? Deci, dacă lor li se întâmplă ceva, Doamne ferește, s-ar putea ca Berkshire, firma, să meargă la fel de bine sau s-ar putea să nu meargă la fel de bine. Deci,
Atenție cu diversificarea riscului, da? N-au decât vreo 90 de ani. Sau peste. Fiecare. Fiecare, da. În total, două secole aproape. Bun. Am intrat un pic în subiect. Soluția pentru investiții pasive este... Stați o secundă să încerc și eu un răspuns la chestia asta. Cu la un crac financiar, ce se întâmplă cu investițiile pasive? Se întâmplă că rămân la fel de pasiv. Da? Cheia succesului investițiilor pasive este exact ce vă spune acum Valentin. Odată ce avem o diversificare bine făcută, chit că vine crahul, chit că vine creșterea cea mare, noi, bineînțeles, când vine creșterea, vom avea de crescut, dar nu o să dăm pe nimeni pe spate cu rezultatele noastre, nu o să ne îmbogățim peste noapte, și când vine crahul, portofoliul nostru nu se va prăbuși. Da? Deci investițiile pasive funcționează bine și în zone de creștere și funcționează rezonabil, adică nu funcționează groaznic, și în zone de scădere, și o să vedeți imediat ce vă spune Valentin. Mulțumesc! Exact. Da, de fapt, asta este ceea ce ne aduce diversificarea, pentru că noi, cei care sunteți economiști, ați învățat la școală că principalul risc al investițiilor în acțiuni este falimentul emitentului. Dacă emitentul a dat faliment, acționarii rămân ultimii la masa credală, de obicei cu mai nimic. E, în cazul diversificării investițiilor, nu prea ești afectat. Gândiți-vă la S&P 500, 500 de companii, dă un faliment, nu o să se întâmple mai nimic. Nu pățești mai nimic. Deci rămâne în investițiile în bursă, rămâi doar cu riscul volatilității. Da, volatilității. Adică să vinzi exact când nu trebuie deloc. Adică riscul rămâne la tine și ține de psihologia ta și de cât de mult ai tu siguranță în sistem. Trebuie să învățăm să gândim ca niște constructori. Noi ne construim bunăstarea pas cu pas, ne construim conducte de bani. Exact ca în cartea, nu mai știu a cui, conducta de milionari sau de bani, nu mai știu cum se numește cartea. Noi ne construim conducte de cash flow. Da? Nu jucăm la păcănele ca să prindem potul, să cadă zarul ăsta, biluța pe negru sau pe roșu, sau să prinde minimul și maximul. Nu, aia este joc, e trading, e speculație. Noi construim. Când vine Dacia în România să facă o fabrică, ea o face pe 10, 15, 20 de ani. Nu că vine criza financiară sau dă dracnea, nu știu ce, legi proaste, ei și-au luat lucrurile și-au plecat. Doar dacă e ceva foarte grav, pleacă. Dar altfel ei au construit ca să facă ce? Profit în fiecare an, adică cash flow. Bun. Diversificarea este, într-adevăr, una dintre cheile succesului în investiții pasive. Știu ce zice Robert Kiyosaki, că Robert Kiyosaki zice că diversificarea diversifică doar cei care nu știu ceea ce fac. Da, este amuzant, pentru că înseamnă că și Warren Buffett nu știe ceea ce face, pentru că el diversifică la greu. Și el a și recomandat din toată, cu toată puterea lui și de fiecare dată când poate, recomandă investiții în S&P 500, în indicele pieței. Adică în o investiție. Și nici măcar Bill Gates nu știe ce face. Dita e fost un manager de la Microsoft care, culmea, de-a lungul anilor a început încet, încet să-și vândă din portofoliul de la Microsoft și la ora actuală este unul dintre cei mai mari și diversificați investitori din lume, pentru că are miliarde investite în multe, multe, multe alte companii. Da? Da. Asta a făcut nenea Bill Gates. A zis, nu știu ce fac. Microsoft e o firmă nemaipomenită, dar ce-ar fi să mut eu niște ouă în mai multe coșuri? Uite așa. Hey, cât de prost este Bill Gates că face chestia asta, vă doresc eu tuturor și îmi doresc și mie să fim cu toții atât de proști și atât de succes să avem precum au și ei prin această diversificare. Și eu îmi doresc. Bun, două reguli pe care trebuie să le țineți minte pentru a avea succes în investiții.
pasive. 1. Nu intrăm deodată cu o sumă mare și aia e. Dar chiar dacă avem acum o sumă mai mare, o împărțim pe investiții lunare sau trimestiale. Dacă economisim constant ceea ce vă doresc, Doamne ajută, și așa ar trebui să facem, investim constant o parte din bani în fiecare lună sau o dată la 3 luni, în funcție de cât de mare e suma respectivă, o investim constant și mergem cu un sistem. Da, dacă am zis că 1000 de lei, 1000 de lei în fiecare lună investim. Dacă am zis că 100 de euro, 100 de euro poate investim o dată la 3 luni 300 de euro ca să ieșim mai bine la comisioane. Și tot așa. Asta este ceea ce ne ferește pe noi de marea frică de a intra în piață exact când nu e bine, exact la maxim. Iar a doua regulă, foarte, foarte importantă, este să ne alocăm inteligent investițiile. Ne alocăm inteligent investițiile pe mai multe paliere, dar în primul și în primul rând, alocarea o facem pe instrumente diversificate, adică pe ETFs în principal. ETF-uri, adică indici bursieri. Se numește ETFs, Exchange Trade Funds. Sunt ETF-uri pe Standard & Poor's 500 din Statele Unite, sunt ETF-uri pe Marea Britanie, ETF-uri pe piața din România, ETF-ul BET, ETF pe indicele global, care cuprinde toate piețele astea dezvoltate, indicele pe piețe emergente, indice pe piețe de frontieră, cum e și România, la ultimii, la coada clasamentului și așa mai departe. La fel și la obligațiuni, pe lângă ETF-urile de acțiuni, există și ETF-uri de obligațiuni, ETF-uri pentru obligațiuni corporative din piețele dezvoltate, ETF-uri pentru obligațiuni piețe mici și medii din piețele, companii mici și medii din piețele dezvoltate, ETF-uri pe titluri de stat din țările în curs de dezvoltare. Sunt foarte multe instrumente care diversifică riscul și ne scapă de a doua mare frică a investitorului, acela că emitentul pe care el l-a investit cu încrederea și cu banii lui dispare, dă faliment, nu mai plătește. Bun, al doilea aspect al alocării inteligente a investițiilor este că ne alocăm investițiile în funcție de unul, profilul de risc pe care îl avem. Da, că poate suntem mai ofensivi ca investitorii, vrem să facem randamente mai mari și în același timp ne asumăm și riscuri mai mari, sau suntem mai conservatori și atunci ne păstrăm mai mult în zona titlului de stat, obligațiuni și instrumente cu venit fix. Deci ținem cont de profilul nostru de risc, ținem cont de nivelul de maturitate al pieței, suntem acum chiar după recesiune, suntem în plină recesiune, suntem la 2 ani de recesiune sau după 10 ani de la ultima recesiune. Și în funcție de asta, poate suntem mai ofensivi sau mai conservatori. Iarăși, în alocarea investițiilor, trebuie să ținem cont de faptul că sunt anumite instrumente și anumite clase de instrumente, de fapt, care fac anumite lucruri și alte clase care fac alte lucruri, în funcție de contextul pieței. De exemplu, titlurile de stat tind să performeze mai bine în criză. De ce? Pentru că oamenii, investitorii care au activele în acțiuni, se sperie și își caută un refugiu. Și unde se duc? În titlurile de stat, ale Statelor Unite, ale Germaniei și așa mai departe. E, și cum valoarea titlurilor de stat pe burse este dictată de cerere și ofertă, cresc în cererea și ele cresc în valoare. Iarăși, aurul. E posibil ca într-o perioadă de recesiune să crească. În 2011-2012, aurul a avut o creștere absolut spectaculoasă odată cu criza datoriilor suverane. Iarăși, aurul și mărfurile pe teoria economică cresc odată cu inflația. Crește inflația,
aurul și mărfurile ar trebui să crească și ele în valoare. Când e creștere economică, acțiunile cresc, normal, pentru că ele se bazează pe vânzări. Vânzările companiilor cresc, profiturile companiilor cresc, acțiunile cresc. Simplu, da? Deci sunt câteva reguli pe care noi trebuie să le înțelegem. Sunt de multe ori de bun simț și noi trebuie să înțelegem aceste reguli atunci când ne facem alocarea investițiilor, astfel încât să luăm și instrumente care performează foarte bine în mediul de creștere economică și instrumente care performează foarte bine în perioadele de recesiune. Ținem cont și de faptul că o criză durează 1-2 ani, o perioadă bull, adică de creștere, durează, nu știu, 10 ani în medie, 8, 9, 10 ani. Deci ținem cont și de aceste aspecte când alocăm investiții. Iarăși, am alocat, să zicem că am alocat investițiile în trei mari categorii. Da? Am pus acțiuni 1%, obligațiuni 1% și mărfuri, un indice de mărfuri, să zicem, al procent. Nu ne împiedică nimeni să nu ne punem 5%, 10% din portofoliu și în instrumente riscante, unde facem investiții active. Criptovalute, în tot felul de acțiuni pe piețele secundare, acțiuni de la micuțe, necunoscute, de care, mă rog, pe care le descoperim noi că ar avea potențial. Dar chiar și acolo există ETF-uri, de exemplu ETF-uri pe indicele Russell 2000, care sunt small caps-uri din SUA și există ETF-uri pe așa ceva. Ca să nu mă refer la piața asta. Un 5% din portofoliu, un 10% din portofoliu, vrei tu să identifici din piața din România că, nu știu ce, turbomecanica are multe comenzi de la nu știu cine și se așteaptă profituri foarte bune. Și bagi în turbomecanica și în alte companii mai micuțe și ca e analiza ta și crezi în ea. Dar nu bagi toți banii, bagi, nu știu, 5%, 10%. Deci poți să-ți lași un spațiu de 10% din portofoliu unde bagi în Bitcoin, habari, nu știu, în ceva. După aia testezi principiul lui Pareto și vezi, bă, au avut dreptate aia care au zis că 80% din rezultate sunt aduse doar de aia 20% de investiții pasive sau au greșit? 20% din timpul investit, atenție. Da. Că timpul și oprat. Energia și efort. Timpul și energia și efortul, corect. Da. Bun. Am alocat activele pe am alocat banii, activi, eu așa le zic, banii. Pe obligațiuni, acțiuni, poate mărfuri, poate ceva REIT-uri. REIT-uri sunt investiții în imobiliare prin instrumente financiare, poate și ceva alternative investments de genul, nu știu, criptovalute. După aia, ce trebuie să vedem? Păi, ne expunem pe ce valută. Da? Din punctul meu de vedere, trebuie să fie minim 3 monede pe care ne expunem. Leu, că nu avem ce face aici, suntem și folosim lei, vrem, nu vrem, mulți dintre noi și câștigăm lei. Euro, dolar, minim. Eu, de exemplu, am ce am? Leu, euro, dolar și mai am și GBP. Dar trebuie să ținem cont de faptul că în România inflația este mai mare, de faptul că în ultimii 10 ani leul a pierdut constant 1-2% de ani față de euro-dolar. Trebuie să ținem cont că, uite, într-o țară mai bananieră un pic, cum e Turcia și România, poate să existe o devalorizare masivă a monedei din cauza unei probleme economice sau politice, cum a fost cu lira turceasă, care a pierdut, nu știu cât, 17% într-o zi sau nu mai știu, a fost o pierdere foarte mare de valoare a monedei locale. Așa că nu stăm pe lei, doar și euro și dolari și alte valute importante. Cum investim în euro, dolari și alte valute importante? Nu mergem la casa de schimb neapărat să schimbăm banii. Și uite, dacă investești în indexul S&P 500, în ce vei investi? În dolari. Deci deja tu diversificând
tipurile de investiții, piețele, diversifici și valutele, da? Vrei să investești în FTSE 100, indicele pieței din Marea Britanie, IGBP. Bun, deci am diversificat așa, pe instrument, pe tipuri de active, adică acțiuni, obligațiuni și mărfuri și așa mai departe. Diversificăm pe arii geografice, nu ne expunem doar pe România, ne expunem pe țările și pe țările dezvoltate, de ce nu și pe țările în curs de dezvoltare, gen China, India și așa mai departe. Ideea este să vrem să fim peste tot în lume, să nu ne afecteze că, nu știu, o anumită țară sau o anumită regiune are de suferit. Ne diversificăm pe valute, am zis. Ok. Ne păstrăm acel 5%, 10% ca X factor, da? Ceva ce ne jucăm noi, facem noi investiții după capul nostru, investiții active. Asta nu e o chestie sigură și face 10%. E, mă rog, cum am judecat eu, zic că un 10% din portofoliu poate să fie activ, să testezi. Să testezi, de ce să nu testezi? Păi ai și, poți să ai și profituri suplimentare dacă testezi bine ceea ce testezi și în plus poți să descoperi alte surse de investiții pasive, făcând investiții active. Dacă tu cauți instrumente noi, cum spunea Dan, uite, există ETF-uri Russell, pe indicele Russell din Statele Unite, pe companii mici. Bun. Diversificare. Putem să diversificăm inclusiv în fonduri de investiții. Da? Nu trebuie să luăm ca regulă generală, fondurile de investiții au comisioane mari și nu. Pentru că anumite fonduri de investiții pot să aibă instrumente pe care noi nu le putem accesa ca investitori individuali. De exemplu, există fonduri de investiții pe obligațiuni care au și obligațiuni nelistate. E mai greu să le accesăm noi. Nu imposibil, dar mai greu. Iarăși, titlurile de stat din România, în afară de cele publice, nu prea sunt accesibile decât prin fonduri de obligațiuni. Bun. Întrebări dacă sunt legate de diversificare. Avem aici o discuție despre investiția la brokeri din străinătate, cum am dat noi exemplu XTB-ul, care au o anumită sumă minimă la comision, și anume $5. Și era un exemplu, zice, domnule, dacă eu investesc 1000 de lei pe lună, să zicem, echivalent un dolar, înseamnă $250, da? Și ei mi-au $1005, asta înseamnă un comision de circa 2%. Și zice, domnule, mi se pare mult să dau un comision de 2%. Investești atunci la 3 luni. Păi da, dar zic eu, la orice investiție fac, mi se pare mult să dau din start un comision de 2%. Și întrebarea mea a fost... Ani, dar investești la 3 luni și atunci o să dai $5 din cât vine? $750. Am înțeles. Și în loc să cumperi în fiecare lună, cumperi la 3 luni instrumentul ăla, la 3 luni instrumentul ăla și la 3 luni instrumentul ăla. Și atunci, ca procent, va fi mai mic. Da. Însă părerea mea era și alta, domnule, ok, să zicem că dai 2%, da? Și investești pe termen lung. Ce înseamnă termen lung? Minim 10 ani, da? Bun, și dacă tu ai un instrument care crește cu, hai să zicem că chestia asta știu, cu 7% pe an, da? Cu 10% pe an, atunci ăla se va dubla în 7 ani și ceva, 7 ani și 2 luni, da? Deci, în 7 ani și 2 luni, tu vei avea o creștere de 100%. Guess what? Din creșterea asta de 100%, pierzi 2% la început și pierzi 2% când o vinzi. Da? Deci tu din 100% rămâi cu 96% profitul tău. Ți se pare nasol? Ți se pare grav?
în această situație? Dar să știi că la brokerii, mi se pare. La brokerii români e cel puțin 15 euro. Am înțeles. La brokeri români este chiar 25 de euro comisiune. 20, 25. Exact așa, exact așa. Nu încercăm să convingem pe cineva să-și deschidă cont la un anumit broker. Nu ne înțelegeți greșit, dar vreau să punem puțin tel lucrurile în perspectivă. Ați auzit de expresia aia, să nu vezi pădurea din cauza copacilor? Nu mi-am dat niciodată seama. Cum adică să nu vezi pădurea? Păi dacă tu trăiești toată viața așa în fața unui copac, atunci tot universul tău va fi ceea ce se întâmplă la 30 de centimetri de tine. Hai să facem un pas, 2, 3, 100, 200 în spate, să vedem lucrurile puțin tel mai în perspectivă și să ne gândim. Că multă lume mă întreabă, băi, este un moment bun să cumpăr compania asta sau nu este un moment bun? Și răspunsul meu este, who cares? Da? Despre momentul ăsta. Îți imaginezi că dacă tu o cumperi cu 2 sau 5% mai jos sau mai sus azi, va avea vreo importanță peste 10 ani sau peste 15 ani, îți garantez că nu va avea nicio importanță. 1. Compania poate să meargă prost și atunci ajunge la faliment, indiferent de ce preț ai dat tu pe ea. 2. Compania poate să meargă bine și chiar dacă va avea și o creștere de 5% pe an, peste 10 ani nu va avea nicio importanță dacă tu ai cumpărat-o azi cu prețul ăsta sau cu 3% mai jos sau mai sus. Asta este diferența între a investi activ și a investi pasiv. În clipa care investești pasiv, te tot freci cu niște nimicuri de-astea care te blochează, sunt tot felul de sabotori, sunt concepții limitative și așa mai departe, și care te împiedică să pornești pe drumul spre independența ta financiară, și când faci investiții pasive, te concentrezi pe ceea ce contează, și anume să trimit eu bănuții mei lunare, niște instrumente diversificate, niște instrumente cât mai sigure, cu putință, analizate, diversificate bine, și să-i trimit acolo lună de lună, an de an, și după aia la pensie, guess what? Voi avea un portofoliu mult mai bun și mai mare decât cel care nu a făcut chestia asta, decât cel care a stat cu banii în depozite bancare sau, Doamne ferește, ca cel care a cheltuit totul, da? Hai să punem puțin de lucruri în perspectivă, pe cuvânt. Vorbim de investiții de 100 de ani, avem grafice de 100 de ani și noi ne scremem pe noi pentru un 2% la o chestie pe care urmează să o ține minim 10 ani. A, nu, urmează să o ții 10 ani, de acord cu tine. Atunci avem la ce să ne gândim. Vrei să fii investitor activ? Atunci trebuie să te uiți la fiecare bucățică de leu. Uitați-vă la cei care tranzacționează în piața Forex. Spread-ul, acolo diferența între cumpărare și vânzare, este undeva la 2 pip și un pip este un 0,1% din, aproximativ din prețul respectiv. Pentru că ei vor să cumpere, să vândă, să cumpere, să vândă, da? Deci despre ce vorbim aici? Da, să știți că pe piețele internaționale astea sunt comisioanele, 5 dolari sau 5 euro, e foarte puțin. XTB a avut o ofertă de anul ăsta până în august, cu 0%, mi s-a părut, cu 0 comisiuni de cumpărare și de vânzare la acțiuni și ETF-uri, mi s-a părut ceva, nu o să o țină la nesfârșit, dar mi s-a părut ceva, o mare șansă. Comisioanele astea de cumpărare și de vânzare, cum zicea și Dan, te afectează o singură dată și nu contează pe termenul. Mai degrabă m-aș uita foarte atent la tot ce înseamnă comisioane de administrare. Pentru că alea te mănâncă de viu. Exact. Alea te seacă. Și e din cauza efectului compus. Deci am avut un seminar, piramida succesului financiar, în vara asta, și făceam o simulare. Ce înseamnă pe 30 de ani diferența dintre o investiție cu randament 7% și una cu 10%. Și pe 30 de ani, doar diferența asta însemna că ăla cu 10% avea de două ori mai mulți bani cu totul decât ăla cu 7%. La aceeași investiție de 100 de dolari constant. De ce? Cei 3% ca diferență se compun și devin în ce în ce mai costisitori.
Și 3%, din păcate, dacă mergem la instrumente puse la dispoziție de bănci și masă, pentru oricine, fără să avem nicio cunoștință, cam alea sunt comisioanele de administrare. Doi. Da, la fondurile mutuale, cum să nu, la fondurile mutuale. Pe... La documentul care se numește informații cheie ale investitorilor. Toate fondurile de investiții au obligația să aibă un document de o pagină, două, informații cheie pentru investitori, în care să existe comisioane totale sau costuri totale. Și să vedeți acolo, comisiune, emisare, bani, 2-3%. Exact. Eu cunosc și am discutat împreună cu Valentin. Există un fond de ăsta mutual care investește în bursă, este administrat activ, da? De la o bancă și are comision de 3% anual. Comparați acest comision de 3% cu un comision de 1,5% anual cât are un ETF pe Bursa Românească, nu vreau să-i dau numele că nu facem reclamă, deși este singurul care este pe Bursa Românească, pe indicele BET, așa, și comparați chestia asta cu un ETF din Europa pe indicele S&P 500, care are comision de 0,5 și 0,6%, și veți vedea diferență pe 10 ani consistentă. Da. Nu înseamnă să nu investim deloc prin ei. Doamne ferește! Păi acum, pe bune, decât să ratezi 10% creștere anuală, prefer să-i dau la administratorul ăla un 1% și rămân și eu cu 9%. Bă, da, îi dau 1%, îi dau 1,5%, nu-i dau 3%, pe bune. E să gândim un pic ca întreprinzători aici. Avem o acțiune, o întreprindere, da? Și noi avem costuri și venituri pentru chestia asta. Adică nu poți să nu bagi nimic și să aștepți tot. Exact. Și brokerul ăla are o platformă, ți-a 5 exact. Euro pe tranzacție până la urmă. Are o platformă, are angajația, adică aici câștigăm cu toții. Din are niște costuri ca să intre pe bursele din străinătate, pe bune, are niște costuri. Da? Customer service, îți oferă... Costuri la depozitarul central din Marea Britanie, din Germania. Aportează la ASF, există și ASF-ul care are ca rol, e instituție care are ca rol ca să te protejeze pe tine ca investitor, să nu fugă cineva cu banii. Toată lumea trebuie să câștige din chestia asta. Exact. Ca... Da, dar trebuie să câștige rezonabil. Asta încercăm. Asta e ideea. Trebuie să câștige rezonabil și să aibă sens. Adică serviciul pe care ți-l dă să aibă sens pentru tine. Uite cum e cu indicele BET. Păi dacă am o sumă mai măricică de bani, păi sunt 13... Cât? Acum sunt 15. Acum sunt 15, da. 15 companii în indicele BET, dintre care, mă rog, ultimele 5 au procente de 1%. Sub 1%, da. Eu le cumpăr pe primele 10, dacă am bani un pic mai mulți cei, în procentele date de indicele BET, pe primele 10 și am indicele BET fără cost de administrare. Dar acum îți plătesc costul de cumpărare, care e 0,6-0,7% prima dată când le cumperi. Nu mă blochez de chestia aia. Ok, vreau să economisesc 3% termene în fiecare an din activul total, dar să cheltui 0,7% prima dată când cumpăr? Păi vreau, că e logic, da? Da. Bun. Dacă nu are sens ceea ce spun, să-mi spuneți, că poate am eu o viziune mai altă. Și încă o dată, haideți să comparăm cu ce rămânem noi și cu ce, și ce dăm altora, da? Un prieten îmi spunea de, nu știu, niște asigurări unit-linked, care aveau 3% anual comisionul de administrare, da? Multicel 3,5% anual. Și el investise săracul într-o investiție de-asta în bonduri, care aducea vreo 5% anual, doar că din ăștia 5%, 3,5% îi dădea firmei și el mai rămânea cu 1,5%, da? Deci mi se pare ridicol. Dacă investim într-un ETF pe acțiuni și din, nu știu, 9% anual, firma ia 3 și noi rămânem cu 6, încă avem despre ce să discutăm. Firma a luat 3, noi am rămas cu 6. Dar dacă investim în același ETF și firma ia 1,5 și noi rămânem cu 8,
deja parcă este binișor, nu? Deci nu ne putem crampora de chestia asta. Dom'le, eu să-mi iau toată creșterea și lui ăla să-i dau praful după tobă. Că nu merge. Nu merge chestia asta. Da? Bun, ok. Știu că mai aveam un prieten, zice, dom'le, nu pot să-mi deschid un cont să fac transferul la broker. Vreau să transfer 2000 de dolari pentru că ea cu contul de la bancă îmi iau un comision de 2 euro pe lună. Și pe mine m-a pus și răsa. Adică, băi, frate, tu ratezi o investiție de 2000 de dolari ca să nu plătești comision pe lună de 2 euro? Plătește-o la o lună și chideți contul. Care e problema? Dacă chiar așa te deranjează 2 euro pe lună, nu știu, mi se pare că ar trebui să vedem puțin tel lucrurile în adevărata lor perspectivă. Ok, bun. Mai așteptăm întrebări dacă mai aveți, dacă nu, o să continuăm. Ok, deci, haideți să facem o mică recapitulare. Ce am văzut până acum? Am văzut că cele mai simplu de realizat, cele mai ieftine din punctul de vedere al comisioanelor, cele mai profitabile pe termen lung, sunt investițiile pasive. N-am inventat eu chestia asta, n-a inventat nici Valentin, din păcate, au inventat-o alții, au făcut niște calcule de 10 și 10 de ani și au găsit chestia asta. Noi doar vă spunem, păi oameni buni, asta este realitatea. Pă bune, deci nu avem ce-i face. Aceste investiții însă nu trebuie făcute așa la marea artă și la marea inspirație. Trebuie făcută o diversificare adevărată, exact cum am văzut pe întrebări aici. De ce? Pentru că dacă avem o diversificare bună, vom profita și când avem creștere, vom profita și când avem scădere. În sensul că atunci când vom avea o scădere, portofoliul nostru nu o să se prăbușească cu 30-40%, ci va scădea foarte puțin. Ray Dalio, celebrul investitor, a propus un astfel de model de alocare. Care a fost cea mai mare cădere a portofoliului propus de Ray Dalio? 3% sau 4%, cât era, Valentin? 4 și ceva la sută scădere în anul 2008, când bursele americane s-au prăbușit cu 50%, da? Mulțumesc, Ionuț. 3,80%. Super. Plecați-mi acel 4%. Mulțumesc mult. Da? Deci bursa americană scade cu 50%. Bursa din România, știți cu cât s-a prăbușit de la maxime? 85%, oameni buni, da? 85%. Cine era 100% în bursa românească, săracul vai de capul lui. Și chiar și așa eu cunosc investitori care au fost 100% în bursă, erau independenți financiari în 2008, n-au mai fost vreun an de zile, după aceea și-au revenit. Și-au revenit pentru că nu au vândut la minime, au avut atât n-au pe vândut mult. Și sunt acum pe plus, au mult mai mulți bani decât aveau în 2008, au încasat dividende an de an. Exact, ca să nu mai pune la... A fost amplitudinea maximă, dar year on year a fost 7%, până în 70%. 70%. Da, oricum, 70% când ne gândim să pierdem 70%, ne vine să o luăm la goană, da? În SUA, cred că year on year a fost 30 ceva la sută. Pe minus, da. Deci, da. Amplitudinea, adică scăderea maximă de-a lungul anului a fost 50%. Da. Dacă te sperii și vinzi, pierzi. Acum, gândiți-vă că e multă frică. Oamenii se sperie și dau în ele și nu se mai gândesc rațional. Exact. Vând o acțiune. Și totuși gândiți-vă că acest portofoliu propus de Ray Dalio a obținut o scădere de minus 4%, adică, băi, nici nu vedem 4% vorba aia, nici nu-ți dai seama când apare. Sigur, nouă să ne fie greu să facem o alocare atât de deșteaptă fix cum a făcut-o Ray Dalio. Nicio problemă. Bun, și ce o să avem o scădere de cât? De 10%. Păi cine știe cine investește de o vreme, știe că o scădere de 10% este la ordinea zilei. Iese pe post Veorica și anunță ceva și poc te trezești cu minus 10% a doua zi dimineață. Nu este nicio problemă. Problema e să cunoști chestiile astea, să poți să faci o alocare suficient de deșteaptă care să te reprezinte pe tine, să fii confortabil cu ea, să-ți dai seama că e ok
să se întâmple un minus 5%, minus 10%, ceva de genul acesta, și după aia să reușești să o pui în practică nu 3 luni, nu un an, ci 10 ani, 15 ani, ca să poți să profiți de pe urma ei. Bun. Ce facem mai departe? Păi, exact despre ce vorbim aici. Învățăm. Învățăm să facem chestia asta. Vrem carnet. Ne ducem la un instructor, ne înscriem la școala de șoferi, învățăm teorie, învățăm practică. Da? Cum putem să învățăm chestiile astea? Întâmplarea face că Valentin împreună cu mine vrem să vă dăm o mână de ajutor celor care doriți să învățați mai multe despre cum putem face 1. Investiții pasive, 2. În mod diversificat, exact despre ce am vorbit aici, și am creat în acest sens un program de training care exact așa se numește, Succesul în finanțe personale și investiții. Sigur, putem să învățăm și singuri chestia asta, putem să citim pe internet, nu este nicio problemă, sunt multe informații publice. Valentin scrie articole foarte documentate și foarte la obiect despre astfel de investiții. Și pe site-ul meu, pe Idei și Bani, găsiți articole despre aceste lucruri. Este foarte ok. Dar pentru cei care sunt motivați, aveam mai devreme o întrebare. Ce să fac dacă nu cunosc absolut nimic în acest domeniu? Iată, Daniel, avem produsul perfect pentru tine. Este destinat în special celor care sunt, noi spunem delicat, începători. Da? Nu spunem că cunosc zero, nu spunem că habar n-au de nimic. Nu. Spunem începători, pentru că sunt multe persoane care cunosc câteva lucruri, dar nu le-au cunoscut niciodată, nu le-au aflat într-un mod organizat ca să afle cu adevărat ce înseamnă o obligațiune, ce înseamnă preț dirty, ce înseamnă preț clean, cum pui un ordin, cum o cumperi, care este avantajul, dezavantajul ei și așa mai departe. Și ăsta este motivul pentru care împreună cu Valentin am realizat acest program de training. O să intru puțin tel în... Să știți că începător înseamnă, nu înseamnă că n-am început deloc. Începător înseamnă și că am un an, doi de piață. Dacă am un an, doi de piață, nu înseamnă că sunt mai mult decât începător. Tot începător mă numesc. Din păcate trebuie să-i dau din nou dreptate lui Valentin. Eu după un an de zile aveam impresia că am înțeles cu ce se mănâncă piețele de capital. Din păcate, nu a fost așa. Momentul când am început să mă descurc și să înțeleg piețele de capital, a fost după vreo 4 ani, cam așa am început să... Cât de 5 ani deja încep să înțelegi, da? Exact. Dacă n-ai falimentat în acei 4-5 ani, sau dacă ai falimentat și ai reușit să îți revii, ai cam înțeles ceva. Există două variante. Ori te-ai lăsat, ceea ce este evident o greșeală, ori continuă și atunci înseamnă că ai înțeles ceva. Și ar cam trebui să prinzi un ciclu complet ca să poți să ai vederea de ansamblu, adică să prinzi și criza și perioada de creștere. Da, din punctul ăsta de vedere am avut șansa ca la imobiliare să prind două crize și scăderea, mă rog, recesiunea din anii 2000-2001 și pe cea din 2007-2008 și vă spun sincer că m-a ajutat. Nu înseamnă că mi-a făcut plăcere, nu înseamnă că m-am simțit bine, nici vorbă să nu înțelege și așa ceva, dar era un film pe care îl mai văzusem, știam cum e acolo, știam cum e să plece chiria și o să-și renegocieze chirie, să stai cu spațiul la închiriere câteva luni și să nu se întâmple nimica, știam ce se întâmplă, cum e chestia asta, eram pregătit și mi-a fost mult mai ușor, recunosc. Plăcut n-a fost deloc. Dar. Ok. Despre ce este vorba? Fac un mic share screen cu site-ul meu. Aveți site-ul Idei și Bani și în partea din dreapta aici se află linkul către programul de training Succesul în finanțe personale și investiții pasive. Da? Încă o dată o să insist, toată seara asta vorbim de investiții pasive. Descrierea programului, cum se adresează, ce urmărește. Este vorba despre 12 ședințe online, live, care au loc în fiecare săptămână, cu durata
zicem noi zâmbind două ore, două ore și un sfert. Cine nu ne cunoaște se bazează pe două ore și un sfert. Cine ne cunoaște știe că poate să stea cu noi și două ore jumătate fără nicio problemă. Și în care urmează să avem cu noi o discuție practică aplicată despre principii, despre reguli, despre instrumente, ce să facem cu ele, cum să le punem în aplicare și cum funcționează. O să începem cu o zonă de optimizare a finanțelor personale. Da? Dacă nu construim o bază puternică, dacă nu știm să facem un buget, dacă nu știm veniturile, cheltuielile, cum să le administrăm, ce cu activele și pasivele noastre, guess what? Suntem pregătiți pentru o mare păcăleală. Vom construi pe nisipuri mișcătoare și pe măsură ce edificiul nostru se înalță, s-ar putea să se întâmple ceva și să se prăbușească fără nicio problemă. Da? Facem întâi curat în finanțele noastre personale și după aia ne apucăm să investim. Avem de a face cu un subiect de educație financiară bancară și cu asigurări de viață cu componentă de investiții. Am uitat să completez aici, dar voi completa imediat după curs și după webinar. Și, bineînțeles, ajungem la investiții. Despre ce investiții vorbim? Vorbim despre investiții în fonduri mutuale. Știți, fondurile alea pe care ni le oferă băncile, nu toate fondurile alea sunt rele. Nu toate fondurile au comisioane de 3%. Sunt câteva fonduri mutuale care sunt foarte eficiente și care ne oferă o diversificare foarte bună. Și eu le folosesc de mulți ani. Și Valentin le folosește. Mă rog, nu că ăsta ar fi un argument că noi le folosim. Le folosim și le cunoaștem. Dar mai există și alte fonduri care sunt foarte eficiente. Vorbim despre investiții în valori mobiliare. Ce? Vorbim, bineînțeles, despre broker, despre platforme. Ce platforme cunoaștem și noi cunoaștem în mod particular câteva platforme cu care lucrăm, ce instrumente au, cum să pun ordinele, cum să fac transferurile, cum să fac alimentările și așa mai departe. Și vorbim, bineînțeles, foarte pe larg despre diferite tipuri de investiții. De exemplu, obligațiuni. Ce sunt obligațiunile, cum funcționează, cine e emitentul, cum le emite, cum le răscumpără, cum se purtă ordinul, ce înseamnă preț clean, preț dirty, unde le găsim și așa mai departe. Avem investiții în indici bursieri și câteva acțiuni cotate în România. Nu vă vorbi decât de câteva acțiuni foarte, foarte mari. Nu ne referim la investiții active aici, nu facem speculații, nu încercăm să cumpărăm jos și să vindem sus, încercăm să investim pasiv și cât mai eficient. Vorbim despre investiții în mărfuri. De ce? Pentru că o să vedem, Ray Dalio ne propune ca 15% din portofoliul nostru să fie investit în mărfuri. Pentru că mărfurile performează foarte bine în zone de inflație în creștere, cum este probabil zona în care am intrat și spre care, în care ne vom desfășura în următorii ani. Mărfurile funcționează foarte bine în zone de criză economică, cum sunt, de exemplu, metalele prețioase, aurul, știu și eu, platina, și are rost să vorbim despre ele. Instrumente derivate mai puțin, doar în măsura în care ele ne pot ajuta atât la mărfuri, cât și la indici, cât și la obligațiuni. Există câteva instrumente din aceste derivate care pot condimenta investiția noastră. Ce înseamnă asta? Exact cum spunea Valentin, hai un 5% maxim, cât să nu ne expunem prea mult. Vorbim, bineînțeles, despre investiții în imobiliare. Sunt un domeniu foarte interesant și chiar dacă unii dintre noi suntem mai sceptici, mulți, mulți oameni investesc în imobiliare și investesc cu succes. Sigur, n-au rate de profit de 15-20% pe an, dar pe termen lung obțin rate ok, poate 5%, poate 6%, poate 7-8%. Există investiții imobiliare care se pot face pe bursă. Există așa numitele REIT-uri, Real Estate Investment Trust, care sunt companii care investesc pentru noi în imobiliare. Și profiturile, adică chiria, cum ar veni, ne-o dă sub formă de dividende. Și există astfel de companii care dau dividende în euro de 5-6% pe an.
Cum este să investești într-un instrument în euro, să stai liniștit că ai o investiție în imobiliare, nu tu chiriași, nu tu renovări, nu tu anunțuri în ziar și așa mai departe, și când tragi linie să obții 5% bani. Interesant. Bineînțeles, în final le vom pune pe toate cap la cap și vom vorbi despre cum facem un plan personal de investiții la modul deștept, cum facem alocări, cum facem money management, astfel încât planul nostru, unu, să fie pasiv și doi, să funcționeze pe termen lung și foarte lung. Da? Îl facem, îl punem în funcțiune și ulterior doar îl ajustăm. Pe aici, pe acolo. Ne va lua timp chestia asta? Bineînțeles că ne va lua timp. Ne va lua o oră pe săptămână, poate știu și eu, 2 ore pe săptămână, poate mai puțin, poate doar 2 ore pe lună. Dar va funcționa pe termen lung și va funcționa bine pe termen lung. Și bineînțeles, vorbim despre impozitarea veniturilor. Aici Valentin este expertul nostru în impozitări și nu numai în optimizări fiscale, vom vedea cum putem face niște mici optimizări, pentru că, de ce nu, cine nu dorește să plătească impozite cât mai mici. Deci, în total, și după 3 luni de la terminarea cursului, ne mai întâlnim încă o dată ca să discutăm despre, ok, ce am pus în aplicare, ce a funcționat, ce n-a funcționat, ce am înțeles din ele, ce am putea să îmbunătățim pe aici, pe acolo sau chiar prin părțile esențiale. În total, 13 ședințe live cu Valentin și cu mine, posibilitatea de a pune întrebări suplimentare oricât te dorim pe e-mail, pe Messenger, n-am pus niciodată limită la chestiile astea, niciodată nu s-a întâmplat să nu răspundem, să dăm cel mai bun răspuns pe care noi putem să-l dăm. Indiferent că suntem sau nu suntem prezenți, vom primi înregistrarea video, separat înregistrarea doar audio, audio only, știți că putem să ascultăm în mașină sau știu și eu când suntem la sală sau ne plimbăm seara prin parc și bineînțeles un rezumat al fiecărei întâlniri în format PDF. Avem și un grup secret pe Facebook, Investitorul Inteligent, unde share-uim câteva din oportunitățile care apar pe piețele din România, din străinătate. Nu facem recomandări de investiții, dar asta nu înseamnă că nu ne putem spune părerea la modul deschis. Mie mi se pare activul ăla interesant și eu l-am cumpărat din aceste motive. Nu înseamnă că trebuie să-l cumpere și altcineva, dar accesul la informație, măcar ăsta este liber, nu? Și bineînțeles, garanția 100%, oameni buni, noi n-am făcut chestia asta ca să vă luăm banii. Pe bune acum. L-am făcut pentru că noi credem că putem veni cu niște informații utile. Dacă voi nu considerați că sunt informații utile, pe bune, money back, da? Spuneți-ne și ne despărțim prieteni. A funcționat sau nu în trecut? Nu știu, vă las pe voi să judecați dacă a funcționat sau nu. Avem câteva testimoniale aici de la foști participanți și știu și eu, voi să le citiți și să vedeți și voi ce au spus. Nu sunt făcute de noi, nu sunt mânărite, da? Nu sunt editate, deci dacă vreți, vă dăm contactele lor, întrebați-i. Bă, frate, tu ai zis tâmpenile alea, tu ai scris chestiile alea acolo sau oamenii ăștia le-au compus, da? Care este prețul? Simplu. Ne-am gândit care este prețul la o oră de consultație, nu știu, la un copil de clasa 8-a, 100 de lei meditația pe oră sau cât costă la ei, am înmulțit și noi cu numărul de ore și ne-a dat un răspuns. Ne-a dat 3.600 de lei. Și am zis, domnule, dacă un copil de clasa 8-a care face o meditație la matematică sau la română este, mă rog, părinții lui sunt dispuși să plătească suma asta, noi credem că informațiile astea sunt mult mai valoroase și că este un preț corect pentru ele și, culmea, mă rog, participanții noștri nu ne contrazic. Dar vrem să vă facem o ofertă mai bună, motiv pentru care facem această ofertă promoțională. Astăzi este prima zi de lansare a acestei oferte promoționale. Până pe data de 17 septembrie, luni, noi vă propunem un preț special, este cam jumătate așa la
grosso modo, de 1900 de lei. Asta este propunerea noastră pentru voi și dacă mai stați încă 2 minute, s-ar putea să mai primiți o mică surpriză pentru că, special pentru voi cei din seara aceasta. Valentin? Da, mă bucur mult că sunt foști cursanți și actuali cursanți ai programului și viitor cursanți. Sunt toate, e a treia ediție. Da, acum văd și eu comentariile, mulțumim foarte mult. Să știți că aceasta este a treia ediție, vom avea două grupe, una luni seara și alta marți seara. Să vă arăt și eu pe site-ul meu unde puteți găsi programul. Deci pe site-ul meu și pe site-ul meu aceleași informații ca pe site-ul lui Dan, pe științabanilor.ro. Avem aici programul Succes în investiții personale, în finanțe personale și investiții. Ce vreau să punctez în plus față de ce spunea Dan, deci aveți aici programul, testimonialele elevilor din grupa aceasta, n-am apucat să le urcăm pe site încă. Ce vreau să punctez este că vom avea două grupe, una luni, începând de pe 24 septembrie și una marți, începând de pe 25 septembrie, în funcție de preferința voastră, cum alegeți, cum vă este mai la îndemână. Lansarea oficială o facem astăzi, deci astăzi este prima zi a lansării, însă vreau să vă spun încă de la început că în perioada de prelansare, adică până pe 31 august, deja avem aproximativ 75% din locuri ocupate de foști clienți și participanți la seminariile din timpul verii care au avut prioritate să facă preînscrierea. Nu mai avem foarte multe locuri, nu o să fie o lansare foarte lungă și foarte activă, așa că vă așteptăm să vă înscrieți, nu veți regreta. Partea cu money back este absolut fără niciun dubiu. Am avut investitori care au cerut money back, chiar un investitor care avea 5 ani de experiență, n-a știut dacă e pentru el. El era deja foarte priceput în investiții și la un moment dat mi-a spus că măi, eu le știu pe astea și am primit money back fără nicio problemă. Dacă sunteți mai experimentați în investiții și deja ați încercat diverse instrumente, aveți 1-2 ani experiență, știți și ce înseamnă ETF-urile, ați făcut și investiții pasive, ne contactați în privat pentru că avem și un program de investiții active pentru avansați. Dar pe acela încă nu l-am pus, nu-l promovăm, îl promovăm în cadrul comunității de clienți, cei care deja stăpânesc investițiile pasive și lor le propunem un program pentru avansați. Dacă există printre voi oameni mai experimentați, ne contactați în privat și vă dăm detaliile acelui program direct, unul la unul, să zic așa. Bun. Te întrerup o singură secundă, nu pot să nu citesc comentariul lui Cristi, care ne spune că a făcut testul MiFID 2 astăzi la CertInvest. Au rămas plăcut impresionat de cunoștințele după finalizarea cursului vostru. Foarte tare! Mulțumim mult, Cristi! Ne bucurăm că chiar funcționează. Noi aveam o vagă bănuială că o să funcționeze, dar o confirmare este extrem de binevenită. Felicitări, Cristi! Suntem convinși că ai făcut o impresie foarte bună acolo. Ai toate motivele să faci așa mai departe și suntem convinși că vei face investiții inteligente pe viitor și că vei pune în practică aceste lucruri. Bravo! Ca o completare, testul acesta MiFID 2 este un test pe care trebuie să-l facă clienții
pentru anumite, mă rog, anumiți administratori, și un test grilă cu întrebări. Întrebări, ce e un ETF, care e diferența, ce se întâmplă când, la la la. Și nu e chiar simplu, adică l-am făcut și eu, nu e chiar simplu. Și uite, Cristi l-a făcut și ne bucurăm că au fost utile informațiile pe care le-am transmis în cadrul programului. Deci, ca să închei, să nu mai prelungim, programul este practic, are mult... O mare parte din el este pe platforme de tranzacționare, pe situații de lucru, vor exista și teme. E un program în special de transmitere și înțelegere a informațiilor pe care voi le puneți în aplicare și după aceea ne spuneți ce ați făcut după și noi ne uităm pe ce ați făcut voi. Da? Deci e un program prin care noi încercăm să facem educație, nu o să facem recomandări, o să vă spunem investiți în asta și în asta și în asta. Pentru că vă zicem noi, pentru că nu avem voie să facem chestia asta. În schimb, vă vom arăta cum să le analizați singuri, cum să le alegeți singuri, cum să le găsiți singuri și cum să le cumpărați și să le luați dividendele, cupoanele și așa mai departe. Da? Adică noi încercăm să scoatem din acest program oameni care să fie autonomi pe termen lung, să... activeze autonom pe termen lung, nu să dăm teasere în cadrul programului și după aia să depindă de noi încă 5 ani să-l întrebe pe Dan sau pe mine, aia cum e. Nu, autonom, facem educație, învățăm și dacă faceți programul ăsta din punctul meu de vedere, cred că sunteți mai educați financiar decât 99,99% din populația României și asta va aduce cu siguranță și rezultate mult mai bune decât mare parte din concetățenii noștri, dragi. Bun. Cam atât am avut eu de spus. Mai avem, ne întreabă cineva despre tehnicile noastre de marketing și ne întreabă despre oferta Blitz. Da, există o ofertă Blitz special pentru... Cei care ați urmărit acest webinar și ați avut răbdare până la această oră înaintată în noapte, dar nu este atât de blitz încât trebuie să apăsați click pe buton în secunda asta. Ofertele astea mie mi se par total ridicole. Este o ofertă specială și pentru cei care urmăresc înregistrarea acestui webinar și vă mulțumim foarte mult. Și oferta constă într-o reducere suplimentară de 100 de lei la prețul promoțional pe care deja l-ați văzut. Da? Deci prețul promoțional este de 1900 de lei, o reducere suplimentară de 100 de lei pe care o veți primi dacă menționați webinarul acesta. Pe site-ul meu puteți plăti și cu cardul. Aici... În partea de jos vedeți, mă rog, datele firmei, factură fiscală, bineînțeles, poate preferați factură pe firmă, nicio problemă. Și puteți plăti cu cardul prin intermediul MobiPay. Da? Acest link este pentru oferta standard de 1900 de lei. Dacă doriți un link pentru oferta specială, atunci trimiteți-mi un e-mail și o să vă trimit linkul pentru oferta de 1800 de lei. Doar pentru cei care au urmărit acest webinar sau înregistrarea lui, așa că iată că avem și ofertă Blitz. Nu o să nu lăsăm pe cineva nesatisfăcut după acest webinar. Dacă tot a stat 2 ore, măcar să vă alegeți și voi cu ceva. Da. E, dar să știți că prețul full era de 3600 de lei. Deci era și oferta la 1900 era deja blitz. Asta este super blitz ce ne dă Dan acum. Am primit o întrebare referitoare la preț. Zice, există noțiunea asta de mult puțin și mi se pare fascinantă. Vine o persoană de încredere la tine și spune, domnule, uite, tu îmi dai mie 100 de lei și eu îți dau ție înapoi 200 de lei. Da? Aici, pe loc. Da? Ce facem?
acceptăm această ofertă sau nu acceptăm? Îi dăm 100 de lei ca să ne dea 200 de lei înapoi sau nu? Deci, domnule, dacă omul e serios, așa ți se pare serios și promite că chiar să mă mintă în față, nu? E ridicol. Interesant. Dar dacă vine cineva și spune, domnule, dă-mi acum 100 de lei și îți dau la anul înapoi 1000 de lei. Da? E adevărat, trebuie să aștepți un an. Dar îți dau 1000 de lei. Da? Cum vi se pare? Interesant sau nu? Nu știu. O fi omul serios, nu fi. Da? Și acum vin la voi doi oameni. Și vă spun următoarea chestie. Domnule, ne dați acum 1900 de lei, în cazul vostru 1800 de lei, și noi vă dăm înapoi 1.000.000 de lei peste 25 de ani. Da? Cum sună chestia asta? Partea bună este că nu noi vă dăm banii înapoi, ci voi puteți crea acest milion punând în acțiune lucrurile pe care le-ați învățat. Cum am ajuns la 1.000.000? Foarte simplu. 1.000 de lei pe lună la 10% anual, după 22 de ani, se transformă într-un 1.000.000 de lei. Am avut mai devreme o întrebare. Vali ne întreba despre investiția de 1.000 de lei pe lună. De acolo m-am inspirat. Da? 1.000 de lei pe lună în 22 de ani se transformă într-un 1.000.000 de lei la 10%. Bun, poate o să obținem 10%, poate nu o să obținem. Nu asta era discuția. Discuția era vorba despre o investiție aici și acum de o anumită mărime și despre rezultatele ei pe termen îndelungat. Rezultatele ei pe termen îndelungat pot fi absolut impresionante. Mai departe de atât, depinde numai de voi și de fiecare care este prioritatea, ce consideră interesant, ce părere are despre viitorul lui și, în ultimul rând, ce este dispus să facă la modul practic pentru viitorul lui. Ne scuzați că v-am ținut atât de mult, dar discuția a fost absolut fascinantă. Ne dorim să organizăm cât mai dese astfel de discuții și vă mulțumim că ați fost alături de noi. Dacă mai sunt întrebări la care n-am apucat să răspundem noi în chat și sunt întrebări la care aveți nevoie de un răspuns, ne scrieți pe e-mail, pe ideișibani.ro aveți acolo și datele de contact pentru Dan, științabanilor.ro datele mele de contact, ne scrieți pe e-mail și vă răspundem cu drag. Sper că am petrecut împreună un timp productiv și plăcut în același timp. Eu personal m-am simțit foarte bine și m-am bucurat că ne-am reîntâlnit după ceva vreme. Sper că și voi. Și n-am acum decât să vă urez o seară plăcută, să vă mulțumesc pentru prezență și pentru că ați fost foarte activi. Și vă aștept cu drag la noul an școlar care începe pe 24-25 septembrie, cât mai mulți dintre voi, și o săptămână frumoasă și productivă. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru participare, este o plăcere de fiecare dată această interacțiune directă și acum cu atât mai mult. Vă doresc mult succes, indiferent ce decizie luați, acționați, porniți pe drumul către prosperitate, economisiți, investiți într-un mod organizat și sunt absolut sigur că veți ajunge la această destinație. O seară bună și să ne vedem cu bine. La revedere! Seară bună! La revedere și să ne reauzim cu bine!